Salut! Salut, bă! Salut! Mergem la Dubel. Am filmat! Runda 2. Ce? Eu primul? Taci, mă. Cam cap. Ce? Și pe mine, Aron. Am altă cameră cu Mama Hero 11 mini, că i-a rămas fără baterie la mea și trebuie să filmez cu asta. Mi-a dat Radu. Mulțumesc, Radu, pentru această cameră. Prea sus. Nu contează. Du-te acasă. Ia, dă să facem vlog. Părere? Ia uite. Zi o părere. Au venit cu camera. Mi-ați adus, stai, mi-ați adus cameră. E, nu. Stai că facem aici vlog. Ce cameră? Dă bicicleta, hai, dă-o încoa. 25 de lei a fost metru. Haide, mă, dă-o încoa. Hai că facem aici vlog. Așa. Cine ești tu? Prezintă-te. Eu sunt Ploiești, aici am făcut pană. Da, foarte frumos. Un fraier. Suntem aici în tineret, mi s-a adus camera, hai să o montăm, să facem frumos. Hai în Carol. Stai așa, uite să ce montez bicicletă asta am. și facem, mergem. Și băiatul ăsta nu știu cine e, dar uite ce bicicletă am.
Ia Bogdani. Uite-l pe ăsta. Ok. Atent. Bă, nomad sau propeni? Ce propun? Spindrift sau tai de ăla.